Cursul de azi are două părți. În partea întâi vedem cum o să partiționăm forma generată de voi cu kangaroo în bolți convexe, ca acestea. În partea a doua aplicăm cărămizile pe fiecare boltă în parte. Tutorialul de față se ocupă de prima parte, partiționarea pavilionului în bolți, și folosește definiția Grasshopper pe pavilion, aflată în folderul Partiția din resurse. Ca regulă generală, definițiile Grasshopper pe care le primiți de la mine au în partea stângă datele de input, adică fie obiecte generate în Rhino, fie slidere care trebuie încărcate aici sau manipulate de aici. Fiecare e încercuit în roz ca să știți că necesită atenția voastră și are câte o etichetă explicativă. În partea din dreapta găsim output-ul, adică ce generează Grasshopper pe baza datelor date de voi, trebuie transferat în Rhino cu butoanele din bulinele albastre pe care va trebui să le apăsați, dar ordinea este de la stânga la dreapta și de sus în jos. Deci merg aici, apoi aici, apoi aici, apoi aici. În cazul acesta concret, ce am de făcut? Selectez bolta din kangaroo, din faza kangaroo, mă duc în Grasshopper și dau aici click dreapta, Set One Mesh. Desigur fac lucrul acesta după ce am corectat manual tot ce era de corectat manual. Presupunem că ați făcut deja lucrul acesta în ședințele anterioare. Odată ce l-am încărcat, programul a făcut diverse lucruri, le-a calculat și ca să vedem mai clar ce a făcut Grasshopper, ascundem datele native din Rhino. În cazul meu, ascund layer-ul. Și am rămas cu această formă în care programul a colorat zonele plate de maxim local și de minim local cu albastru. Și pentru zonele de maxim a identificat chei de boltă, dacă vorbim în termen de arhitectură, sau vârfuri, dacă ne gândim la topografia formei ca la niște dealuri. Ce am de făcut acum? Trebuie să scot cheile de boltă de aici în Rhino, fiindcă îmi vor trebui mai departe. Și fac asta mergând pe butonul albastru, dă click pe buton pentru a transfera cheile de boltă în Rhino. Click. Și iată, s-a generat un layer nou, numit chei de boltă, și au apărut aceste buline. Nu toate cheile sunt neapărat necesare. Uneori, din cauza zonelor foarte plate, programul determină două chei. Trebuie să-l ajutăm. Să ștergem cheile care nu sunt necesare. De pildă, aici am șters una din ele. În alte cazuri, forma duce o cheie, un vârf de maxim local, chiar pe buza suprafeței. Algoritmii care urmează nu se vor descurca cu chei de boltă puse chiar pe margine, drept pentru care, dacă o aveți asemenea situație, nu-i cazul aici, mutați cheia mai spre interior. O să vedeți că suprafața se actualizează imediat ce transferăm înapoi cheile acestea din Rhino în Grasshopper. Deci, dacă din faza asta am scos cheile din Grasshopper către Rhino, după aceea am șters, am păstrat doar cheile necesare, uneori sunt bune toate, alteori nu. Le-am selectat în Rhino cu o fereastră de selecție și mă duc aici în atractori pentru a le încărca. Click dreapta, Set Multiple Mesh, în cazul meu, pentru că am mai multe mesh-uri. Și s-a întâmplat lucrul ăsta. Programul a simțit că s-a petrecut o schimbare și a încărcat cheile și de aici calculează. Ce calculează? Zona aceasta, care e opțională, își face modificări ale formei în cazul în care noi mutăm cheile de boltă. Iată. Deci poate face ajustări din astea locale. Sferele lucrează ca niște
magneți, de asta se și cheamă atractor, este o procedură uzuală în modelarea parametrică. Folosirea acestor geometrii care afectează local forme mult prea greu de modelat manual altfel. După ce am ajustat cheile de boltă dacă a fost nevoie, trebuie să mai facem ceva. Dacă avem mai multe chei de boltă. Dacă e una singură, înseamnă că am decis că noi avem o singură formă convexă și nu mai e nevoie să o subîmpărțim. Dacă nu e așa, între dealuri există văi mai ferme, cum e în cazul meu, sau mai incerte, cum e în alte situații. Cum le detectăm, trebuie să ajutăm programul să o facă. El face ceva singur, dar trebuie ajutat. Și fac asta desenând, uitați aici, dacă suprafața are mai multe dealuri, trebuie să o separi. Desenează linii în vederea de sus, urmărind să delimitezi fiecare boltă de vecinii săi. Întâi le desenez și pe urmă le voi încărca aici. Fac linii suficient de lungi ca să depășesc marginea suprafeței, lucrez în top ca să văd bine ce fac. Uneori nu se aliniază, aia e, geometrii ca astea n-ar fi trebuit să existe încă din faza de kangaroo, trebuie corectate. Iată și aici e foarte greu de nimerit pe nervură, fiindcă nu e plană. După ce le desenez, le grupez, le selectez cu Shift-ul apăsat și apoi Ctrl-G în Rhino, ca să le manipulez mai ușor. După care mă duc în Grasshopper, click dreapta pe linii, Set Multiple Curve și ăsta a făcut foarte multe. Grasshopper a netezit zonele dintre bolți. Nu știu dacă le-ați văzut înainte, dar erau văi adânci ascuțite. Acum a făcut asta. Și și-a făcut niște breșe. Pe zonele cele mai drepte a făcut niște breșe. Breșe care pot fi modificate. Lățimea lor, zona de aplatizare, poate fi crescută sau micșorată. Da, există riscul să alterăm marginile dacă le facem prea mari. Revin. Odată ce am făcut și separarea manuală cu ajutorul acestor linii, nu mai avem decât să dăm click pe butonul ăsta albastru pentru a transfera în Rhino tot calculul Grasshopper. Apăs. S-a creat un alt layer, partiție mesh, și de acum, dacă închid definiția pavilionului, nu, fără salvare, sau salvați la voi în folder dacă vreți, rămân cu acest rezultat, care e format din una sau mai multe bolți în funcție de geometria fiecăruia și respectiv una sau mai multe chei. Urmarea în partea a doua.